Salutare tuturor, numele meu e Andrei și bine v-am regăsit pe canal. Mă uitam aseară la meciul lui Cluj vs Petrolul Ploiești și sincer m-am săturat de asta. De goluri anulate sau validate la milimetru sau la un pixel. Și problema nu se întâmplă doar la noi, unde poate nu avem cele mai performante camere sau cea mai bună luminozitate. Se întâmplă și în campionatele de top, cu meciuri transmise în 4K la lumina zilei. De când a apărut VAR-ul în fotbal, problema offside-ului decis de soft a crescut exponențial. Și nu e doar o părere, e matematică pură. Gândiți-vă la asta. Un meci din Superliga este transmis, în mod standard, la 50 de cadre per secundă. Asta înseamnă că între o imagine și următoarea există un interval de 20 de milisecunde. În acest timp, un jucător care alergă cu 30 de km/h parcurge aproape 17 cm. Deci, când arbitrul VAR trebuie să aleagă exact cadrul în care mingea se desprinde de gheata pasatorului, el are o marjă de eroare fizică de 17 cm în exemplul dat, cauzată de limitarea tehnologiei. Nu ai cum să știi dacă momentul real al pasei a fost în cadrul X sau între cadrul X și cadrul Y. Nu vorbesc de greșeli intenționate, ci de o limitare tehnică fundamentală care face ca precizia la nivel de pixel să fie, de fapt, o iluzie. Așa că astăzi disecăm o modificare de regulament atât de radicală încât ar putea rescrie manualele de antrenorat. Vorbim despre legea Wenger și despre sfârșitul offside-ului așa cum îl știm. Ideea este că toată această vânătoare de pixel și milimetri a pervertit complet spiritul regulii. Regula offside-ului modernă așa cum o cunoaștem azi a fost inventată în 1925 ca să prevină leneveala atacanților lângă poartă, nu ca să penalizeze un jucător pentru că poartă ghete cu un număr mai mare. Așa am ajuns la fraza care definește perfect situația. Tehnologia menită să aducă dreptate a ajuns să ucidă bucuria golului. Dar dacă s-ar schimba complet paradigma, aici intră în scenă Arsène Wenger, acum șef al dezvoltării globale a fotbalului de la FIFA. Și înainte să explic regula, e crucial să clarificăm. La data de astăzi, regula nu a fost încă aprobată ca să fie implementată oficial în competițiile de top. Se află într-o fază avansată de testare aprobată de IFAB, cu trialuri deja desfășurate în ligile de junior din Italia, Suedia și Olanda. Implementarea pe scară largă nu este așteptată mai devreme de minim sezonul 26-27, adică următorul, dacă ea va fi aprobată. Deci, ce spune legea Wenger? E simplu. Ca să fii în offside, întregul tău corp trebuie să fie mai aproape de linia porții decât penultimul apărător. Cheia este conceptul de spațiu liber. Cu alte cuvinte, dacă o parte, oricât de mică, a corpului tău cu care poți marca se suprapune cu apărătorul, nu ești în offside. Trebuie să existe un spațiu vizibil, liber, între tine și fundaș ca să fii în afara jocului. Astăzi s-ar anula un posibil gol, mâine ar putea fi o reușită perfect valabilă deoarece nu se mai depinde așa mult de pixel pentru a decide unde tragi linile sau nu le tragi. Am înțeles regula, dar ce înseamnă ea concret pe teren? Hai să vedem câteva consecințe, fie pozitive sau negative. Consecința numărul 1, mai multe goluri. Datele din trialurile U18 din Italia sunt clare. S-a înregistrat o creștere de aproximativ 0,35 goluri pe meci. Poate nu sună mult, dar la scara unui campionat înseamnă 10 de goluri în plus și mult mai mult spectacol. Consecința numărul 2. Ce facem cu apărarea? Aici apare o dilemă uriașă. Wenger credea că regula va încuraja apărările să joace mai sus, însă majoritatea analistilor spun exact contrariul. Și logica le dă dreptate. Riscul de a fi depășit de un atacant care acum are un avantaj de aproape 1 metru devine imens. Reacția naturală a oricărui antrenor va fi să-și coboare linia defensivă. Asta înseamnă practic moartea capcanei la offside ca armă tactică, care a fost popularizată recent de Hansi Flick la Barça, dar are decenii în fotbal european. Iar dacă fundașii coboară, se naște un spațiu imens între linii. Raiul pentru mijlocașii creativi, pentru decarul clasic, care va avea mai mult timp și spațiu. Pe altă parte, valoarea fundașilor extrem de rapizi va exploda, în timp ce un apărător lent, dar inteligent pozițional devine o vulnerabilitate, iar atacanții cu demaraj fulgerător vor fi devastatori. Pe scurt, linia defensivă coboară, spațiul între linii se mărește, viteza devine mai importantă ca niciodată, ceea ce din păcate momentan nu prea avantajează jucătorul român, dar poate ne vom adapta. Și acum să aducem discuția acasă. Cum ar arăta Superliga noastră? Eu cred că marile câștigătoare ar fi echipele bazate pe tranziții rapide și contraatac, precum Rapidul, Craiova sau UTA Arad printre altele. Stilul lor de joc vertical ar deveni și mai letal.
Pe altă parte, stilurile de joc defensive, precum modelul tactic implementat cu succes de Dan Petrescu la CFR, bazat pe o disciplină defensivă de fier, ar deveni brusc vulnerabil. O astfel de filozofie ar trebui regândită din temelii. Alți pierzători cred că ar fi și cluburile care au investit în fundași lenți, dar inteligenți tactic. Ar fi puși în fața unei alegeri drastice, să schimbe lotul sau să devină irelevante din punct de vedere tactic. Deci, unde tragem linia? E un pas înainte sau o greșeală? Argumentele pro sunt clare. Mai mult spectacol, mai multe goluri și, cred eu, eliminarea frustrării offside-urilor decise de pixeli. Argumentele contra sunt și ele puternice. Riscul tacticilor ultra-defensive, mutarea probabilă a controversei de la umăr la călcâi, că oricum ne place polemica la toți. Altă problemă ar fi devalorizarea artei apărării și dificultatea arbitrajului în ligile inferioare la început, fără VAR. Recunosc validitatea argumentelor contra, dar starea actuală a devenit nesustenabilă după părerea mea. Frustrarea fanilor a atins un punct critic, iar fotbalul este în esență un spectacol. Deși imperfectă și cu riscuri, legea Wenger este un pas curajos și cred eu necesar pentru a reechilibra balanța în favoarea emoției. Este un risc pe care fotbalul trebuie să și-l asume pentru a evolua. Dar asta e doar analiza mea, acum mingea e la voi. Sunteți pro sau contra legii Wenger dacă s-ar implementa? Ar face Superliga mai spectaculoasă sau ar aduce la meciuri mai plictisitoare? Lăsați un comentariu mai jos, abia aștept să citești ce credeți. Dacă v-a plăcut această analiză, un like este mereu apreciat. Vă mulțumesc pentru vizionare, numele meu e Andrei, pe data viitoare.